Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. Bun. A început citirea. 3 de spade, 6 de bâte. Da, o persoană aici puțin tristă în legătură cu o veste. Este o veste, știu eu, pe care poate ai așteptat-o de mult timp. De asemenea, văd aici că parcă ceva nu îți place, ceva nu îți convine. Văd pe cineva cu sufletul frânt, cineva care urlă, plânge, cineva care își plânge durerea. Poate e cineva din jurul tău. Pentru tine avem 10 de spade, deci ești într-un moment în care e ca și cum simți că ceva s-a sfârșit, simți că o etapă s-a încheiat în viața ta, simți că ceva pur și simplu trebuie să se finalizeze și poate are legătură cu această durere care simt eu că e de ceva timp în viața ta. Avem aici un bărbat brunet, cu uniformă sau mai poate să fie și un moment în care hotărârea acestui bărbat, da, poate e puțin complicată pentru tine. Ce mai văd aici este că e posibil să auziți de cineva din jurul vostru care are niște probleme. Pot fi probleme legate de lege, pot fi probleme legate de un adversar sau o persoană importantă. Ai de făcut ceva mare. Și avem bani, o amică sinceră, o surpriză. Uite, aici poți să ai și o surpriză plăcută de la o prietenă. Da? Surpriza aceasta zic eu că e bună, doar că are legătură și cu bărbatul ăsta. Dar aici parcă dai la spate ceva rău și te îndrepți către un răsărit de soare, te îndrepți către ceva benefic. Uite, pentru casa ta avem diavolul, o legătură cu un capricorn. Pentru casa ta, uite, e cineva care îți face o invitație la dragoste sau este vorba despre cineva care se simte foarte atras de tine și care îți vine în casă sau care îți poate face o propunere pentru a vă vedea. Ce pot să văd este că ești într-un moment în care intri în contact cu o persoană din casa ta, din familia ta, din apropierea sufletului tău. Și acestei persoane îi place foarte mult să dețină controlul, în general, asupra celorlalți. Mai poate să fie pentru unii și faptul că îți dorește aici, nu știu, să ai ceva sigur, să ai ceva palpabil. Uite, aici e o discuție pe care o ai cu o persoană. Văd aici o femeie nervoasă, da? E o femeie dură. Poate să fie vorba despre o persoană care are niște vicii din jurul tău sau o persoană care, știu eu, e puțin agitată tocmai pentru că vrea să aibă controlul complet într-o situație. Da? Pentru unii, uite, parcă are legătură și cu retragerea unei femei. Da? Poate e vorba de o femeie cu părul deschis la culoare. Dacă ești tu în această situație, e clar că tu te retragi dintr-o situație complicată, agitată, care nu-ți face bine. În curând, cavalerul de bâte, deci o veste bună care apare. Văd aici o persoană foarte pozitivă, entuziasmată, care abia așteaptă să-ți dea o veste. Tot cartea asta poate să însemne pentru unii și faptul că simți foarte multă pasiune față de o persoană. Poate să fie și o întâlnire pasională, o întâlnire romantică pentru unii dintre voi în curând. Uite, o vizită, deci cineva care vrea să-ți vină în vizită, este o persoană nerăbdătoare, să te vadă, să se apropie de tine. Avem o femeie brunetă.
Poate este o prietenă care îți dă o veste. Este o veste bună în legătură cu o întâlnire. Și poate o prietenă care te sună și îți spune că a avut o întâlnire sau că urmează să aibă o astfel de întâlnire. O veste bună în legătură cu o vizită pe care urmează să o faci. Și avem succes. Deci e clar, vestea asta e pozitivă pentru tine. De aici cineva care parcă abia așteaptă aici să te întâlnească. Și vă rog să nu vă gândiți doar la dragoste. În viitor, soarele, o legătură cu zodia Leu, dar o bucurie foarte mare, văd aici. Este un moment în care simți că înflorești, radiezi de fericire, bucurie, armonie. Poate să fie și un succes pe care l-ai, dar și o veste extraordinar de bună. Soarele, în acest context, mai poate să însemne, să știi, și o legătură pe care o poți avea cu un copil, spre exemplu, sau cu o persoană mai tânără. Hai să vedem în viitor. Niște vești bune, complimente, cadou. Deci în viitor aici te văd un cadou pe care tu îl primești. Este un cadou foarte frumos. Pentru unii putem să discutăm, bineînțeles, și despre o întâlnire cu o persoană. Întâlnirea asta e cu succes, e cu bucurie. Reușești să rezolvi lucrurile mult mai bine decât te aștepți tu. Dar în viitor totuși văd aici și o încurajare foarte mare pe care o primești de la cineva drag. E ca un fel de revelație. Unii poate mergeți la o zi de naștere sau la o mică petrecere. Avem tandrețe, vorbe dulci. Deci cineva care îți dă niște vești foarte bune în legătură, uite, cu o excursie, cu o călătorie. Poate afli de o persoană din jurul tău că reușește să rezolve ceva important. Ce nu știi tu, magicianul? Tu nu știi aici că cineva încearcă să învârtă lucrurile în așa fel încât să iasă. Poate să fie și o persoană puțin vicleană, dar magicianul mai poate să însemne și o persoană care cumva îți pregătește un cadou și adună acolo toate resursele, își face bagajul, se pregătește pentru ceva. Hai să vedem magicianul, ce nu știi tu. Ce cu magicianul ăsta? Este o persoană care știe bine să te convingă, să negocieze. Avem un inamic. E cineva aici care poate stă la pândă sau e cineva care abia așteaptă o veste, dar atenție, repet, la un inamic de prin jur. Avem un copil. Poate este vorba despre o persoană mai tânără care pregătește ceva sau omul acesta își dorește un nou început și atunci încearcă pe cât posibil să învârtă lucrurile în favoarea sa. Ce nu știi tu? Uite, cineva care are niște probleme aici, are niște discuții în contradictoriu sau o persoană care este agitată în legătură cu acest nou început, în legătură cu această persoană mai tânără. Ce nu știi tu? Încă o carte. O casă la țară, deci cineva care vrea să facă o călătorie într-un mediu rural, da? Cineva care are niște discuții aici importante în legătură cu o mutare. Este o persoană care se luptă foarte mult pentru așa ceva. Hai să vedem, ce nu știi tu? Sunt niște lucruri pe care cineva poate evită să ți le spună. Uite, cu dragoste sinceră. Avem aici dragoste sinceră, o persoană vicleană și lacrimi. Cineva care te iubește sincer și care își pune toate forțele
ca să realizeze un anumit lucru. Este o persoană foarte inteligentă, dar sensibilă, sau poate este o persoană care e și rănită în acest moment, dintr-un anumit punct de vedere. Poate tu nu știi că persoana aceasta îți pregătește o surpriză sau, uite, avem o surpriză, bani mulți, bărbat în vârstă, noutăți plăcute și proces și judecată. Deci e clar aici că tu nu știi că e o persoană în jurul tău care se luptă cu toate forțele pentru a rezolva o anumită situație. Și întâmpină anumite dificultăți, întâmpină anumite blocaje, doar că tu nu știi. Probabil îți va spune, pentru că, uite, văd că acest om vrea să te revadă și vrea să-ți spună despre aceste lucruri. Pe neașteptate, 7 de cupe, pe neașteptate vei avea de ales între mai multe opțiuni. Poate să fie vorba și de faptul că afli despre o persoană că are mai multe opțiuni, poate în dragoste, poate la muncă, dar mai poate să însemne și faptul că pe neașteptate poate să apară o bucurie foarte mare. E ceva de care pur și simplu nu o să-ți vină să crezi. Cineva care are de făcut o alegere. Pe neașteptate. Cineva care nu este constant aici și avem pierdere de bani. Deci pe neașteptate, uite, ceva nu e sigur aici. Ceva nu e sigur în legătură cu o situație financiară. Sau ceva nu e sigur în legătură cu o pierdere de bani. Cineva nu știe ce să facă. Poate o persoană care se răzgândește. Avem aici cineva care are niște probleme. Poate să fie o femeie cu părul deschis la culoare, deci cineva care are o problemă financiară. Sau poate afli de o persoană că nu reușește să înțeleagă ceva legat de bani. Poate la muncă, cine știe, apare cineva pe placul tău. Sau acolo afli despre o persoană că nu știe ce să facă. Mai vreau o carte. Pe neașteptate e cineva care îți va cere sfatul în legătură cu această situație confuză. Niște noutăți la drum lung, ești lăudat, onorat și piedici. Deci niște vești aici care apar de la drum lung. Sunt vești care te ajută. Avem aici o scrisoare. Poate este o veste în legătură cu un blocaj. Ce o să te mire? 5 de monede. Cineva care e singur, cineva care se simte abandonat, poate o problemă de sănătate a cuiva, o problemă financiară. Hai să vedem ce o să te mire. Un hoț. Într-un moment în care nu te aștepți, da? Fie auzi de o problemă a cuiva, poate este o problemă de sănătate sau o problemă financiară, fie are legătură pentru unii și cu o persoană aici care se simte singură, abandonată. Poate este o prietenă sinceră, deci cineva care îți spune despre un anumit lucru. O capcană. Poate o persoană aici mai tristă, mai ciudată, căreia îi place să trăiască pe picior mare și nu știu, îți poate cere niște bani sau te poate provoca dintr-un anumit punct de vedere.
Ce o să te mire e cineva care dorește să te revadă, un drum lung și o veste onorabilă. Cineva de la drum lung, da, care vrea să te revadă și care îți dă o veste bună, doar că atenție puțin că persoana aceasta e puțin vicleană. E posibil să-și urmărească puțin interesul. Avem să nu disperi, femeie în vârstă. Deci, poate e ceva legat de o femeie matură din jurul tău. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta. Tarotul ăsta zice despre niște minciuni din trecut legate de un bărbat matur pe care le vei afla, sau cineva care își menține minciunile, cineva care își menține falsitatea. Și avem bani și pierdere. Cineva care pierde niște bani sau poate o persoană care are niște probleme aici legate de încredere. Persoană geloasă. Acum, știți cum e, hoțul strigă hoțul. Avem inamicul și copilul. Poate să fie un nou inamic sau o persoană mai tânără din jurul tău. Și avem un sfârșit la o zi sfântă, la o zi mare. Sau unii puteți să aflați de un sfârșit legat de o relație importantă. Avem așa, un bărbat matur, o relație deschisă. Deci e cineva care vrea aici ceva, dar fără angajamente, cumva fără obligații. Vrea multă libertate. Și aici avem un suflet geamăn, da, sau o flacără geamănă și casă, proprietate. E ca și cum persoana aceasta, nu știu, fie îți vine în casă, fie se gândește să se apropie de casa ta, de sufletul tău. Avem aici bărbat tânăr, muncă și un rege de gheață. Poate e cineva din viața ta care rezolvă în acest moment niște probleme importante, dar cumva încă nu-ți poate spune de ele sau urmează să-ți spună. Și uite, avem aici triunghi, alegere. Poate omul ăsta va avea de ales între tine și muncă. Am întrebat ce o să te mire și mi-a ieșit o regină de gheață. Deci este o femeie mai rece, detașată, este o femeie care fie este singură, fie este o femeie independentă, este o femeie cu sufletul așa de gheață, sau o femeie care lucrează cu mintea, cumva este o persoană intelectuală, sau este o femeie care lucrează cu actele, mai poate să fie. Parcă ați mai avut voi discuția asta în trecut. Pentru unii m-aș gândi că e vorba și de bani la mijloc. Uite, niște bârfe, niște discuții pe care le vei avea. O distanță mare. Avem uniune, relație, căsătorie, destin, șansă și o femeie brunetă. Deci poate e cineva aici care îți dă niște sfaturi, dacă tu ești femeia asta brunetă, îți dă niște sfaturi în legătură cu ideea de căsătorie, de colaborare, dar pentru alții poate să însemne aici, bineînțeles, și faptul că o prietenă sau cineva din jurul tău îți poate spune niște vorbe în legătură cu o călătorie îndepărtată. Poate spune despre o experiență pe care a avut-o sau pe care urmează, da, să o aibă. Bun. Să vedem ce zice oracolul ăsta.
multe mesaje. În primul rând avem așa, timp și intenții. Te rog, nu renunța la mine. Încerc să schimb sau încerc să mă schimb, dar asta îmi ia timp. Telepatie. Îți simt energia în jurul meu și mă întreb dacă te gândești și tu la mine. Deci aici e clar o relație foarte apropiată. Este o relație în care ești telepatic cu cineva. Apoi avem uniune. Aceeași energie divină este în amândoi. Această energie este un catalizator pentru a ne reuni. Noi avem nevoie de această energie pentru a face magie. Deci e cineva care simte o energie puternică între voi. Și apoi avem comunicare, numărul 11. Când noi vorbim despre... când vorbim, lucrurile pur și simplu îmi ies din gură și mi este teamă că nu sunt sigură de ce am spus asta. Deci e cineva aici pe care, nu știu, îl ia gura pe dinainte. Iar apoi avem misiune. Încep să mă concentrez pe misiunea mea și pe conexiunea noastră, pentru că acest aspect face parte din mine. Simt clar o energie foarte puternică aici între tine și cineva și tu simți aceste lucruri. Mai avem minciuni karmice. Știu că trebuie să elimin acele atașamente cu oamenii karmici. Îmi creez un plan pentru a ieși din această relație sau din această situație. Și pentru unii poate să mai fie cineva în peisaj. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.